Ce le-ați pune în coșul de Paște guvernanților? Președintelui României, domnul Băsescu, premierului Emil Boc? Le-aș pune ceapă și cu usturoi, dacă are pus în grădină, dacă nu altceva nimic. Da, nu, nimic. Păi dacă nu am, niciun alt nici el are, poate. Domnului Popescu, domnului Boriga, ce le-ați pune? Să pui mână pe treabă. Da, pe treabă, nu altceva, nimic, pe treabă, la muncă. Nu vorbe, fapte, nu vorbe, toți vorbim. Și pe și pe oricine. La muncă, că nu mai ține. Niște pietroaie. Ce să le pun? Coșuri, ce ne-au pus ei nouă? Pentru că sunt bugetară, reducerea salariilor cu 25%, ridicarea tuturor premiilor, așa că asta le-aș pune lor în coșuri. Celor din administrația locală. Domnului Popescu, domnului Boriga. Păi ce ne-a pus dânsul la cutiile poștale, domnul Popescu? O felicitare. Și ce a făcut dânsul pentru noi, asta să primească de Paște. Ce să le pun, mă, tata? N-au ei ce să le pună. Au destule, noi n-avem. Le-aș pune ce putem pune noi pe masă, care suntem pensionari. Deci nu mare lucru. Cred că nu le-ar conveni. Domnului președinte Popescu sau domnului primar Gabriel Boriga, ce le-ați pune în coșul de Paște? Ce să vă zic, ăștia au fost elevii mei și nu le doresc chiar rău. Au fost... Dar nu știu dacă pot să facă și ei ceva pentru orașul ăsta. Lui Boc, ce i-aș pune în coș? Nimic. Deci, așa, i-aș pune așa. Deci, în primul rând, pensionarii să aibă în coșul lor. Au muncit, au trăit, au contribuit la pensii, și lor li se ia banii. Dar domnului președinte al Consiliului Județean Dâmbovița, domnul Florin Popescu, sau domnului primar Gabriel Boriga, ce le-ați pune în coșul de Paște? Boriga să nu mai pună iepurașii pe stradă, atâta. Să nu mai pună. Deci sunt niște bani cheltuiți degeaba. Bani cheltuiți, trebuia bani dați la pensionari. Atât. Deci banii care s-au investit în ursuleții, iepurașii care au făcut decorul ăsta, trebuia să dea la om, la pensionar, la oamenii neajutorați. Și de pitici, aia am vrut să spun, de pitici, că nu trebuiau făcuți aia. Noi le spunem lui Emil Boc să-și vadă foarte mult de treaba lor și de greutățile acestor care face Paștele, domnule. Nu avem cu ce. Pensii nu ne-a dat, salarii nu ne-a dat, le-a tăiat toate de la profesorii aia care i-a învățat pe ei carte. Să aibă mai multă grijă de noi pensionarii, că suntem și bolnavi și pensiile nenorocite. A zis că ne mărește, ne-a mărit nimica. Am 3.720.000 să trăiești. Și uite, sunt tăiată de acolo până acolo, ați venit acum de la București. Nu mă întreabă nimeni. Ce să le pun, domnule? Ce ne pune și ei nouă, adică mai nimic. I-aș pune talonul de pensie, să-l aibă și el ca amintire, cred. La 73 de ani e cam dureros. Soția e bolnavă de diabet, nu e posibil să trăiești cu pensiile astea amărate. Poate om ieși din recesiune și intrăm într-o altă recesiune. După aia, primul ministru am ieșit, dar cum e posibil să ieși când uite-te ce e în piață? E crimă. Dar domnului președinte al Consiliului Județean Dâmbovița, domnul Florin Popescu, sau domnului primar Gabriel Boriga, ce le-ați pune în coșul de Paște? Nu știu ce le-aș pune felicitările care mi le-a trimis. Am primit și eu și soția câte o felicitare de la domnul Florin Popescu. Le-aș pune... Păi n-am ce să-i mai spun, că nu se mișcă nimic nici în orașul ăsta, dar nici în județ. Să aibă un Paște la fel ca toți amărății.